Cu toate că ne aflăm într-un an de criză, Consiliul Județean Arad, prin al său președinte Nicolae Ioțcu, au reușit să modernizeze drumul comunal 61A, ce leagă localitatea Conop de Kelmac, fiind finalizat în momentul de față 3,3 km. Reușita autorităților locale se regăsește printre cele mai importante investiții, după podul pietonal ridicat peste râul Mureș. În condițiile în care acest drum era aproape impracticabil, astăzi, într-o colaborare cu primăria Conop, am reușit asfaltarea acestui tronson de drum. Această lucrare va continua în funcție de finanțarea pe care o avem, dar este important că satul Kelmac beneficiază de un drum asfaltat și de condiții mai bune. Acest lucru face parte din programul Consiliului Județean. În zilele ce vor urma se va afla și câștigătorul licitației pentru continuarea drumului spre Ususău, urmând ca în termenul dat de constructor în ofertă, lucrările de modernizare să înceapă. Suntem chiar foarte fericiți că a decurs totul cât se poate de bine și într-un timp relativ scurt s-a reușit o lucrare necesară comunității locale. Pe de altă parte, eu, ca om care am lucrat pe malul stâng a Mureșului ani de zile în această zonă, pot să afirm că este un prim pas din încă mulți pași care mai trebuie făcuți pentru această zonă. Și felicit încă o dată Consiliul Local, Primăria și Consiliul Județean și președintele Consiliului Județean și sper ca la anul în acest timp să inaugurăm întreg tronsonul de asfalt de la Ususău până la Bata. Președintele CJA ține să mulțumească atât proiectantului cât și firmei implicate în modernizarea acestui drum comunal, deoarece lucrarea s-a executat în 21 de zile, reprezentând o soluție inovatoare pentru primarul comunei Conop. Oamenii nu puteau să-și deschidă geamurile pentru a aerisi casele decât numai noaptea. Având acest covor asfaltic turnat, oamenii se simt ca și ei într-un orășel spus mic. Vă aflați printre primii primari care a accesat un fond SAPARD. Cum vă simțiți în această postură? Într-adevăr, pe județul Arad, în 2002, am fost primul care am accesat pe fondul de SAPARD cu o realizare de 28 de miliarde, proiect finanțat de către Uniunea Europeană, care a avut finalizare în 2007. Sunteți mulțumiți de realizările Consiliului Județean și a domnului primar? Da. Edilul, care a reușit să aducă zâmbetul pe buze localnicilor, să-i scoată din praf și noroi prin această investiție de 16 miliarde lei vechi veniți de la Ministerul Dezvoltării.